Ține-mă acolo, mă. Ține-mă acolo, mă. Ia pune tu ceva aici. Ia pune tu ceva aici, țea. Pune-mă ceva aici, mă. Pune-mă ceva aici, mă. Da, așa vorbește. Vorbește. Da, ia vorbește tu. Ia vorbește tu ceva. Ia vorbește tu ceva acolo, așa, așa, așa. Așa, cu patimă. Așa, cu patimă. Pune. Pune ceva acolo, așa. Așa, da. Mai taie. Mai taie. Pune ceva, așa. Pune tu ceva acolo, așa. Hai, vorbește. Vorbește. Pune ceva. Pune ceva. Aștept.